cum am ajuns să facem acest podcast? Stând de vorbă cu părinți, cu copii, sportivii noștri, ne-am dat seama că ei ne cunosc ca și Piști, ca și Corina, dar de fapt cine este Piști, cine este Corina și cum s-a format acest club de badminton care acum funcționează ca și CSM Timișoara, Clubul Sportiv Municipal Timișoara. Dar istoria este mai lungă decât Clubul Sportiv Municipal și aici Piști este cel care ne poate ilumina în privința evoluției. Că data trecută am început acest lucru, cum am ajuns la Timișoara, de la fabrica de confecții metalice de Bocșa. Am fost transferat aici la IXITUM MRTU, un institut de proiectare, mașini de ridicat și transport uzinal. Și aici, venind, am găsit un nucleu care juca badminton. Și am fost și eu invitat ca să joc badminton. Și, așa cum v-am mai spus, la Bocșa am mai jucat, așa, deci aveam ceva habar, nimeream mingea, dar nu eram la curent cu regulile de joc și terenul respectiv. În sala UMT, a uzinei mecanice, o sală de sport, era un singur teren de badminton și el îl trasam cu cretă, pentru că nu mi s-a dat voie să trasăm cu boxea. Și acolo, sâmbătă, după ora 3, jucam. Până la 10 seara. Na. Și de aici a plecat acest grup de badminton. Și așa cum am povestit, în legăturile noastre, deci la noi din institut, că era un institut, aș spune, cu mașinile astea de ridicat și transport uzinal, singurul din țară. Și atunci, peste tot în țară unde erau probleme cu poduri rulante, macarale, erau chemați oamenii de aici, din institut. Și prin un delegat din ăsta am reușit să intrăm în contact la Târgu Mureș, unde ne s-a spus, doamne, pe și aici se joacă badminton. Cine? Păi, na, și atunci am mai povestit. În februarie 77 am ajuns să jucăm la Târgu Mureș și după efectuarea acestei întâlniri bilaterale, am luat această, inițiativă, să spunem, hai să încercăm să popularizăm acest sport. Deci de aici a plecat fapt. În echipa, să zic așa, de la Timișoara, nu toți au fost încântați de că nu au timp să se ocupe de copii, nu știu ce, dar eu am zis, ok, am făcut. Și așa cum am și spus, primii au fost niște copii ai angajaților de la institut, pe urmă au venit studenți, da? Și așa a luat ființă pe undeva un grup. Mergeam la jocuri, în diferite orașe. Primul oraș care a fost, eu știu, provocarea cea mai mare a fost Târgu Mureșu. Pe urmă au apărut Bucureștiul, Oneștiul, da? Care au fost niște centre, a fost Reșița. Deci, Ai spus și de Iași. Data trecută am uitat de domnul Călugărița. Domnul Oloiel a fost primul și domnul Călugărița, la studenți. Deci, eu știu, aș aminti aici, pe urmă, niște oameni care, într-adevăr, s-au dedicat. Deci, la Târgu Mureș a fost Demeter Zoltan, care era profesor de sport și un civic. Nu era de profesor, dar a fost un tip foarte activ în de badmintonului. Pe urmă, la Unești, Mircea Agapi, care a fost un sufletist și care a crescut numeroși campioni, iar a fost un om de vază în badmintonul românesc. La București, acolo, bineînțeles, am avut iar așa un adversar, să zic, la un moment dat București a fost un adversar destul de serios. Erau cei doi profesori, Cios și cu Negreu, Constantin. Deci, Bucureștiul, bineînțeles, a fost, era și de așteptat, au fost foarte mulți amatori, tot din rândul studenților, în special Politehnica, deci domnul Negreu care era acolo, și au fost niște jucători, frații Hâncu, Gheorghiță Dragoș, Adi Liber,
un băiat, Dragnea, iară, care era foarte bun. Radu Ionescu? Radu Ionescu a venit mai târziu, dar Tot student fiind. asta am menționat și aici, când avem noi probleme acum, locul unde făceam antrenament, un centru foarte important și care a căutat să propage acest badminton în București, a fost tocmai Liceul de Artă Nicolae Tomița, unde era profesor Cios Constantin, care a meditat și a adus foarte mulți copii să joace badminton. Da. Pe urmă, Iașul, într-adevăr, a fost chiar un centru unde erau, la un moment dat, niște jucători de top, cum era Alina Piectu și soră sa, nu mai știu cum o chema pe soră sa, pe urmă erau băieții. Era o jucătoare mică, dar nu era sora ei. Alina Pieptu nu avea. Ba, avea o soră, da. Nu știu dacă l-au chemat oameni, dar în fine. Deci, erau foarte bune. Au avut o trupă foarte bună. Și pe urmă s-au ridicat Galațiu, la Bocșa au mai fost Brașovul, deci un om iară care s-a dedicat foarte mult badmintonului, a fost domnul profesor Mârza Iacov de la Brașov, care... Tractorul Brașov se numea echipa atunci. Sau sala era sala Tractorul. Sala era, nu Tractorul. Deci erau la universitate la un moment dat, nu? Erau frații Dan, Ioan și Nicolae, Lenuța Baniță. Da, și pe urmă a fost băiatul de la Onești, pe care l-a crescut Mircea Agapi, s-a dus la facultate, acolo la Brașov, la domnul Mârza, deci facultatea de sport. A mai fost și Zehan Cătălin de la Brașov. Și el, da. Deci erau, deci astea sunt centrele cele mai importante. Ok, deci această firmă, Victor, a ajutat foarte mult badmintonul românesc. La început am primit rachete și filee pe gratis de la acest om, care le-am împărțit în țară și a fost un imbold pentru badmintonul românesc. În altă ordine de idei, la vremea aia, timișorenii erau foarte buni, să zic, erau toate finalele jucate între noi și eu în 83 până atunci am ținut, să zic, supremația. În 83, la ultima participare a mea la turneul campionilor, în sala noastră a trebuit să jucăm un meci de calificare, să-i spun așa, unde am jucat cu elevul meu, Banu Florentin. Și a fost interesant că toți elevii sau jucătorii care erau de la Lenau țineau cu el și eu aveam de partea mea cei de la institut. Și, în fine, am câștigat și am mers eu la această competiție, dar după aia, după vreo 2 luni, la Beva, am pierdut în semifinală la Banu și el a câștigat. Și de atunci a preluat el ștafeta și supremația badmintonului timișorean. Da. Asta este pe undeva, să zic, istoricul, prima parte, să zic, a istoriei badmintonului timișorean. Da? Aceste legături cu țările astea vecine au contat foarte mult, au ridicat foarte mult nivelul și un alt lucru pe care vreau să-l menționez este sprijinul dat de toată comunitatea asta timișoreană. Deci când era vorba de badminton, bineînțeles aici a intervenit tot directorul Pircea Zenu, noi am fost sprijiniți de fabrica de pantofi Filti, de fabrica de pantofi Guban, care pe vremea aia făcea pantofi Jimmy Connors, marele tenismen, și am primit și de la ei. Plus că noi am încercat să imităm, deci, genți pentru badminton, care s-au făcut tot la Guban, pe urmă, tricouri la 1 iunie, ciorap, la fabrica de ciorap, deci am avut peste tot la aceste întreprinderi intrare. Foarte important a fost la primul turneu ăsta internațional în 81, unde fabrica de confecții Bega, Șandor era director,
ne-a făcut echipament pentru echipa României, pantaloni scurți, tricouri, fuste pentru fete, foarte frumoase au fost. Și deci am fost sprijiniți peste tot. Da? Asta a fost un lucru foarte, foarte avantajos pentru noi. În această perioadă am avut ocazie să cunosc oameni din Ministerul Sporturilor. Da? La vremea aia, un personaj destul de important, domnul Copos George, a devenit președintele Federației Române de Badminton. Lucru care pe noi ne-a bucurat că, vorba aia, era un om de succes, om de afaceri și după 2 ani omul a văzut că la nivel de Ministerul Sporturilor se fac o grămadă de tranzacții așa mai mult sau mai puțin dubioase sau probabil că era deja pregătit să iei echipa de fotbal a Rapidului și ne-a lăsat. Da? Și cred că cel mai important lucru a venit după acest lucru, după ce ne-a lăsat domnul Copos, domnul Banu Florentin, deci jucătorul nostru de top, a reușit să intre în rândul oamenilor de afaceri și a început o afacere cu napolitanele Gioie și, bineînțeles, am propus ca și președinte al Federației. A fost un lucru, zic eu, foarte inspirat și extraordinar de benefic pentru badmintonul românesc. De ce? Având experiența și văzând niște competiții internaționale, el a organizat niște competiții de talie mondială, aș zice, foarte bine. Da? La început am fost băgați în categoria B de competiții, dar pe urmă domnul Culnic ne-a ajutat și am venit competiții în circuitul european de categoria A. Aici au venit în Timișoara peste 35 de țări care au jucat cu niște meciuri extraordinare, au fost din toate colțurile lumii. Nu? Au fost competiții care au câștigat japonezi, indonezieni, danezi, da? A fost un lucru extraordinar. Da? A fost de-a lungul a 3 ani, 1998, 99 și 2000, când a organizat Joe IBC International Championships. Da, dar printre astea, una, nu mai știu care, a fost și de calificare olimpică. Da, dar ăștia au fost ani, în 98, 99 și în 2000. 3 ani consecutiv deci când a organizat. A fost un lucru extraordinar. Cu premii în bani. Foarte, foarte mult am fost apreciat de către Federația Europeană, nu? Și prin asta a câștigat și badmintonul românesc, nu? Pe urmă, a fost un lucru foarte important că la nivel de Federație Europeană, Corina a fost cooptată în cadrul Federației Europene, ca director ăsta, de relații, departamentul de comunicare. Public Relation pentru un an, apoi în comunicare. 6 ani sau cât ai stat, nu? 6. 6 ani a fost un lucru extraordinar. Plus că, în această perioadă, lucrările Federației Europene de Badminton s-au ținut într-un an la Timișoara, în 2011, în septembrie. Da? La Hotel Timișoara, unde la vremea președintele Federației Europene, Holger Larsson, care mai târziu devine și președintele Federației Mondiale, a fost extraordinar de încântat de condițiile oferite și a avut numai cuvinte de laudă. Un lucru care trebuia iarăși să mulțumească sau să satisfacă atât organele locale, cât și la nivel de țară, nu Federația. Deci au fost niște momente extraordinare. Da? Între timp s-au mai perindat lucrurile, s-a schimbat, domnul Banu n-a mai putut să fie președinte sau ce, și a devenit președinte Radu Ionescu, un jucător iară foarte dăruit badmintonului, care și el era un om de afaceri
Și am ținut, nu mai știu cât, 2 ani, 3 ani, 2 ani. Din 2000 până... Da, am Nu ținut știu la exact. nivel în București o competiție așa Balcanică, nu? A fost un campionat balcanic în București. balcanic, da? În sala Floreasca s-a ținut treaba asta, plus că am fost cu el la Malmö în Suedia, ședința, nu, la ședința Federației Europene în Suedia, da? 2000, Și au mers lucrurile destul de bine. 2002. Ca după un caz destul de dubios, când echipa noastră trebuia să meargă, sau au fost, de fapt, în niște campionate europene și, bineînțeles, noi am crezut că vom avea nu știu ce rezultat și biletele de avion s-au luat, eu știu, după 2-3 zile sau cât, și băiatul care mă reprezenta, unul din lot, cum îl chema pe ăsta, un înalt, era de la București. Acum îmi scapă numele. În fine, băiatul se califică, merge mai departe, dar trebuia să plece, că avea bilet de avion. Florin Pătroaică, așa o chema, și Pătroaică. Și gata, președintele Radionescu l-a urcat în avion să plece și datorită acestui lucru a fost schimbat. După el a venit din nou domnul Vanu, care a fost chiar... și am avut un suport și totuși lucrurile au decurs destul de bine. Aici acum mai trebuie să menționez o treabă la nivel de jucători. Am avut jucători care au plecat afară să joace, au fost solicitați. Da? Deci primul Posteu, care a jucat într-o echipă din Palermo, din Italia, pe urmă tot acolo a jucat și ăsta Radu Cârlan, care s-a format foarte bine și la ora actuală este antrenor în Norvegia, deci a fost un jucător foarte bun. Pe urmă am avut o fată, Ada Pârbănescu, care și ea s-a dus în Italia și la ora actuală este considerată o antrenoară destul de bună la nivel european, să zic, are 2 jucătoare din Ucraina, cu care este satisfăcută. Deci Adina Posteucă și cu Radu Cârlan au jucat și la o echipă din Ungaria, Hajduk Sovoslo. Pe urmă, mare parte din băieții au jucat tot așa. În Ungaria există și campionat național masculin și feminin, pentru că la nivel mondial există Cupa Aber și Cupa Thomas. Deci cupa pentru echipe feminine și băieți. Și am câștigat în Ungaria, locul 1, deci cu jucătorii români. Posteucă, Străuț, Ivan, Dușnoch, deci a fost iar o satisfacție pentru noi. Și clubul din Hajduk Sovoslo am colaborat, eu știu, câți ani, foarte mulți ani, 15 ani sau cât, și unde am ajutat la ridicarea unei generații întregi. Deci, am avut o activitate și am fost apreciat din cauza. Și jucătorii români au fost foarte mult apreciați. După generația lui Florin, care sunt jucătorii care au urmat? Am avut Deci, undeva o pauză de... Au fost considerată o perioadă moartă, că gata, Posteucă, Dușnoch, Iban, ăștia se lasă și ce ne facem acum așa. Noi, între timp, însă, deja am avut niște copii. Da? Și acești copii se chema Corciuc, Marius, Vasiu, Mircea. Înainte de asta au fost Radu Toma. Ăștia deja erau încă mici așa, dar promiteau. Sonia, Radu, Mircu, Oana, Cehac, surorile Cehac, da. Și au fost și asta, al Ștefan, nu? Ea a fost mai târziu. Alexandru Ștefan. Da? Dar între timp am avut iar o generație așa de sacrificiu, să zic, dar la nivel de juniorat. La un moment dat erau 10 echipe în România și am luat locul 10. Da. Dar anul următor am luat locul 1. Deci, cu aceiași 4 sportivi. Cu aceeași echipă, da? Și aici a fost acela Avrămuț Ema, pe urmă
Albu Cătălina, Albu Ionuț și Toma Radu. Toma Radu. Deci ăștia patru au fost, mamă, era și Tomi ăsta, ungor și cu fiul meu, parcă era în echipă. Da. Da. Emma Avrămuț, care atunci era în clasa 4-a, 5-a, acum este mămică și își aduce fetița la badminton, care la rândul ei este în clasa 1. Dacă tot am adus vorba despre Emma, am găsit și de la ea o epistolă scrisă pe foaia de hârtie, țin minte exact când, în tren, când ne întorceam de la un concurs de la Iași, și ea spune așa: e miercuri, sunt foarte nerăbdătoare să plec la Iași cu badminton. Iată că am ajuns la gară, mi-a fost puțin rușine când i-am văzut pe toți. La ora 10 am ajuns la Iași. Hotelul era curat. Pe la ora 14 am fost la un film la care, sincer să vă spun, n-am înțeles nimic. Seara am avut mari emoții. Dimineața, cu cât mă apropiam de sală, tot mai multe emoții aveam. Sala era destul de mare. Iată că a sosit și momentul când să joc. Am intrat pe teren. Când am văzut cu cine joc, am crezut că mă fac pe mine de râs. Fac pe mine de frică. Îmi tremurau picioarele foarte tare de emoții, parcă nici paleta nu mai puteam să o țin în mână. La badminton este rachetă. Dar așa e la început. A început meciul. Primul set l-am câștigat. La setul al doilea nu mai aveam așa de multe emoții, dar am bătut-o. La al doilea meci am avut și mai multe emoții pentru că am jucat cu o fată din Craiova, iar o prietenă de-a mea, care juca și ea pentru Craiova, mi-a spus că o să mă bată măr. Meciul a început și eu aveam tot mai multe emoții. Am câștigat primul set, dar la al doilea și la al treilea m-a bătut. Vineri seara, când am mers să fac duș, am bătut la ușă să văd dacă e cineva. Eram pe vremea aceea în studenți, deci în căminele studențești, și baia era la comun. Am bătut la ușă să văd dacă e cineva. O femeie care era în baie mi-a răspuns așa: măi, nesimțit-o, pleacă de aici. Eu n-am mai putut de râs. A doua zi mi-a spus că o să mă reclame la director. Tot în acea zi m-am blocat la WC și mi-a fost puțin frică, dar am tras mai tare de ușă și s-a deschis. Eu cred că am stat 10 minute acolo. Azi am fost la film din nou. Filmul se numea Masca lui Zorro. A fost foarte fain. Iar acum sunt în tren. Corina Mare, adică eu, m-a învățat să vorbesc limba păsărească. La început n-am înțeles, dar apoi am înțeles. Am făcut poze, iar acum vă fac o compunere aiurită. Pa, pa! Emma Avrămuț. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Probă de microfon. 1, 2. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Happy birthday. Merry Christmas.